C'est une grande joie car dès qu'il s'agit du Père Sofroni, mon cœur est en joie. Este o onoare și o bucurie pentru că de îndată ce vine vorba despre Părintele Sofronie, inima mea saltă de bucurie. Je lui dois en effet d'être entré dans le rayonnement de la sainteté de Saint Silouane et dans la sienne, c'est-à-dire d'avoir fait l'expérience intérieure la plus absolue qu'on puisse imaginer, celle de la spiritualité vraie qui, par le Saint-Esprit, conduit au Christ, car tout vient de lui et retourne à lui. Onoare și bucurie, pentru că îi datorez într-adevăr faptul de a fi intrat în strălucirea sfințeniei Sfântului Siluan și în a sa proprie, adică de a fi făcut experiența interioară cea mai deplină pe care ne-o putem imagina, cea a adevăratei duhovnicii, care prin Sfântul Duh duce la Hristos, căci totul de la El pornește și la El se întoarce. On m'a demandé de vous donner ici, au cours de mon intervention orale, un témoignage personnel. Mi s-a cerut să fac aici o mărturie personală. Un texte plus circonstancié et plus argumenté, texte que j'ai déjà fourni, sera publié dans les actes de ce symposium. Un text mai detaliat și mai argumentat, text pe care l-am dat deja organizatorilor, va fi publicat după ce se va termina acest simpozion. Voici donc mon témoignage. Iată mărturia mea. Ce n'est pas celui d'un apôtre, ni d'un prophète, ni d'un docteur, comme l'évoque saint Paul dans la première aux Corinthiens, mais tout au plus celui d'un interprète, et vous jugerez si mon interprétation est acceptable. Nu e mărturia unui apostol, nici a unui profet, nici a unui învățător, cum spunea Sfântul Pavel în Epistola Corinteni 1, ci cel mult mărturia unui interpret. Dumneavoastră veți judeca dacă este acceptabilă. D'abord, en très bref, mon expérience personnelle du Père Sofroni. Mai întâi, foarte pe scurt, mărturia mea despre experiența personală pe care am avut-o cu Părintele Sofronie. Je l'ai rencontré pour la première fois en 1974 et je l'ai revu très régulièrement jusqu'en 1993. Pentru prima oară l-am întâlnit în 1974 și l-am revăzut într-un mod foarte regulat până în 1993. Providentiellement, j'étais là au moment de son décès, ce que j'avais demandé secrètement dans ma prière. În mod providențial mă aflam acolo, la mănăstire, atunci când a trecut la Domnul, ceea ce în taină, în rugăciune, cerusem să se întâmple. J'étais au monastère le dimanche matin 11 juillet 1993, au milieu de la première divine liturgie célébrée dans la petite chapelle de Old Rectory. Eram acolo la mănăstire duminică 11 iulie 1993, în mijlocul primei dumnezeiești liturghii, slujită în micuța bisericuță de la Old Rectory. Le Père Zacharie, qui célébrait, est sorti du sanctuaire pour annoncer que le Père Sofroni s'était endormi dans le Seigneur. Părintele Zaharia, care slujea, a ieșit din Sfântul Altar să anunțe că Părintele Sofronie adormise în Domnul. Puisque ce symposium est placé sous la thématique de la paternité spirituelle, je voudrais vous dire ce qu'il en a été avec moi. Din moment ce acest simpozion e plasat sub tema paternității duhovnicești, vreau să vă spun ce s-a întâmplat cu mine din acest punct de vedere. La paternité spirituelle que j'ai connue avec le Père Sofroni ne fut évidemment pas celle d'un moine de sa communauté. Paternitatea duhovnicească pe care am cunoscut-o eu cu Părintele Sofronie, în mod evident, nu a fost cea a unui monah din obștea sa. J'étais laïque, marié, père de famille quand je l'ai rencontré, et de surcroît, comme beaucoup de gens qui venaient le trouver à l'époque en recherche spirituelle. Eram laic, căsătorit, tată de familie când l-am întâlnit și mai mult decât atât, ca mulți alți oameni care veneau să-l caute pe vremea aceea, mă aflam într-o căutare duhovnicească. Issu d'une famille très catholique, marié à une catholique, dans nos deux familles, il y avait des prêtres, des religieux, des religieuses, élevé dans des institutions scolaires catholiques, professeur dans deux universités catholiques, je venais, comme beaucoup d'autres francophones, pour la plupart catholiques ou protestants,
rencontrer celui qui, en Europe occidentale, apparaissait comme le maître spirituel le plus universellement approprié aux recherches de chacun. Născut într-o familie foarte catolică, căsătorit cu o catolică, în ambele noastre familii existau preoți, călugărițe și călugări, crescut în instituții școlare catolice, profesor în 2 universități catolice, veneam ca mulți alți francofoni, în majoritatea lor catolici și protestanți, să-l întâlnesc pe acela care în Europa Occidentală apărea ca învățătorul duhovnicesc cel mai potrivit căutărilor fiecăruia. C'est au monastère d'Angleterre que je me suis lié, par exemple, à des pasteurs protestants et que s'est constitué informellement ce qui est devenu, depuis plus de 20 ans maintenant, l'association ou fraternité Saint-Silouan-Natonite dont je vais reparler. La mănăstirea din Anglia m-am împrietenit, de exemplu, cu mulți pastori protestanți și acolo s-a format în mod informal ceea ce a devenit, de mai mult de 20 de ani de acum, Asociația Sfântul Siluan Atonitul. Pour moi, comme pour beaucoup d'autres, c'est par la personne et par le rayonnement personnel du Père Sophrony que tout s'est réalisé. Pentru mine, ca și pentru mulți alții, totul s-a realizat prin persoana și prin strălucirea personală a Părintelui Sofronie. Comment et pourquoi, c'est très difficile à dire. Cum și de ce, foarte greu de spus. Je n'ai d'ailleurs que peu de souvenirs du contenu de nos nombreux entretiens. De altfel, nu am decât puține amintiri despre conținutul numeroaselor noastre întâlniri. Je n'ai pas pris de notes. Nu mi-am notat nimic. Je n'avais en effet pas de questions théoriques précises et peu de sujets de discussion à proposer. Nu aveam întrebări teoretice precise și prea puține subiecte de discuție să-i propun. Je venais pour voir et entendre. Veneam ca să-l văd și ca să-l aud. En effet, quand j'ai rencontré le Père Sophrony, j'avais beaucoup lu. Et il me semblait que j'avais tout compris, mais rien ne m'avait convaincu. Într-adevăr, atunci când l-am cunoscut pe Părintele Sofronie, citisem foarte mult, mi se păruse că am înțeles tot, dar nimic nu mă convinsese. J'avais aussi rencontré d'autres possibles maîtres spirituels, mais sans résultat décisif. Întâlnisem și alți posibili învățători duhovnicești, dar fără rezultat hotărător. J'arrivais donc chez le Père Sophrony après avoir fait le tour de tout ce que les spéculations métaphysiques, théologiques et mystiques pouvaient proposer à mon intelligence. Soseam deci la Părintele Sofronie după ce făcusem în conjurul a tot ceea ce speculațiile metafizice, teologice și mistice puteau propune inteligenței mele. Mais j'en étais resté lassé, désabusé. Dar toate mă lăsaseră rece, plictisit. Je cherchais quelque chose de vivant et de vrai, qui soulève en moi la vraie vie, et je ne le trouvais pas. Căutam ceva viu, ceva adevărat, care să deștepte în mine adevărata viață și nu găseam. Très vite, j'ai compris que c'était lui, le Père Sophrony, qui était celui que je cherchais, non pas parce qu'il me persuadait par des spéculations ou des raisonnements, mais parce que sa présence me donnait la paix, l'espérance, la joie intérieure. Foarte repede am înțeles că el, Părintele Sofronie, era cel pe care îl căutam, nu pentru că mă convingea cu speculații sau cu raționamente, ci pentru că prezența sa îmi dăruia pacea, nădejdea, bucuria interioară. L'essentiel était dans sa manière de me parler et dans l'intensité de l'écoute que sa parole suscitait en moi. Esențialul stătea în felul său de a-mi vorbi și în intensitatea ascultării pe care o trezea în mine. Je me laissais pénétrer et cette pénétration touchait mon silence intérieur. Mă lăsam pătruns și această pătrundere îmi revela mie însumi liniștea mea interioară. Une fois même, le Père Sophrony est resté en face de moi pendant près d'une demi-heure sans parler. Odată chiar Părintele Sofronie a stat în fața mea o jumătate de oră fără să vorbească. À la fin, j'ai vu des larmes couler de ses yeux. La sfârșit am văzut cum îi curgeau lacrimi din ochi. C'est cette rencontre-là avec lui, sa prière avec larmes, au terme de ce long silence, qui m'a le plus marqué.
Întâlnirea aceasta. Rugăciune cu lacrimi la capătul unei lungi tăceri. Întâlnirea aceasta m-a marcat cel mai mult. Certes, j'ai confié quelquefois les désarrois de ma vie personnelle au Père Sophrony, et il me réconfortait, mais là n'était pas l'essentiel. Sigur că da, am mărturisit uneori și tulburările vieții mele personale părintelui Sofronie și el mă odihnea, dar nu în asta a stat esențialul. Très vite, je n'eus plus aucun doute. Foarte repede n-am mai avut nicio îndoială. Le Père Sophrony était la personne qui m'ouvrait la voie par laquelle j'allais entrer dans la proximité du Dieu vivant. Părintele Sofronie era persoana care îmi deschidea calea, prin care aveam și eu să pătrund în apropierea Dumnezeului celui viu. Et je devins orthodoxe, le Père Sophrony étant mon parrain, le Père Siméon, celui qui me reçut sacramentellement dans l'orthodoxie. Și am devenit ortodox, părintele Sofronie fiind nașul meu, iar părintele Simeon cel care m-a primit sacramental în ortodoxie. Cependant, le Père Sophrony ne devint pas formellement mon starets dans le sens russe de ce terme. Și totuși, părintele Sofronie n-a devenit starețul meu, în sensul rusesc al acestui termen. Après 2 ou 3 ans de nos rencontres, il me dit, à la fin d'un de nos entretiens, qu'il était trop vieux, trop préoccupé et ne pouvait pas être mon starets. După 2 sau 3 ani de întâlniri, mi-a spus la sfârșitul uneia din întrevederi că era prea bătrân, prea ocupat și nu putea să fie starețul meu. Et il me demanda si je n'étais pas déçu. Și m-a întrebat dacă nu eram dezamăgit. Je lui répondis que non, même si j'en avais ressenti un pincement de cœur. Și am răspuns că nu, deși simțisem o pișcătură în inimă. Mais bien vite, je ressentis que l'essentiel n'était pas là, et je fus rasséréné d'apprendre que le starets Silouan n'eut pas de confesseur déterminé tout au long de sa vie monastique, qu'il s'adressait à celui qui, au moment donné, était plus proche, plus libre de le recevoir. Dar foarte repede am înțeles că esențialul nu era nici aici. Și chiar am fost liniștit să aflu că starețul Siluan n-a avut toată viața lui monahală un duhovnic anume, ci că s-a adresat celui care în momentul acela era cel mai aproape, mai liber să-l primească. La paternité spirituelle du Père Sophrony serait, pour moi, tout entière dans sa pure et simple présence, et elle l'est encore aujourd'hui, plus encore sans doute que de son vivant. Paternitatea duhovnicească a părintelui Sofronie rezidă pentru mine în întregime, în curata și simpla sa prezență, și așa este și astăzi, parcă încă și mai mult decât pe vremea când trăia. Comme certains le savent peut-être, je suis un des membres fondateurs et depuis bien longtemps maintenant, secrétaire de l'association Saint-Silouan Latonite, une association dont la fondation a été bénie par le Père Sophrony quelques 4 mois avant son décès. Cum unii dintre dumneavoastră știu, sunt secretarul Asociației Sfântul Siluan Atonitul, o asociație a cărei fondare a fost binecuvântată de Părintele Sofronie cu vreo 4 luni înainte de trecerea sa la Domnul. Cette association est composée de quelques 400 personnes, pour la plupart laïques, parmi lesquelles il y a des orthodoxes de naissance et des convertis appartenant à toutes les juridictions orthodoxes, mais il y a aussi des catholiques et des protestants. Asociația aceasta este compusă de vreo 400 de persoane, dintre care mulți ortodoxi prin naștere și convertiți venind din toate jurisdicțiile ortodoxe, dar de asemenea din catolici și protestanți. La plupart connaissent et fréquentent le monastère d'Angleterre et continuent à se pénétrer de l'esprit de Saint-Silouan et du Père Sophrony, mais la plupart n'ont pas là leur père spirituel. Majoritatea cunosc și frecventează mănăstirea din Anglia și toți continuă să se umple de Duhul Sfântului Siluan și din cel al Părintelui Sofronie, dar nu toți au acolo părintele lor duhovnic. Même s'il peut paraître prétentieux de le dire, il me semble que l'association Saint-Silouan continue de manifester la paternité spirituelle du Père Sophrony telle qu'elle s'exerce dans le silence de sa présence. Dans le silence de la sainteté de Saint-Silouan et dans les énergies de l'Esprit Saint qui conduisent tous les hommes de bonne volonté à la vérité tout entière. Chiar dacă poate părea pretențios să spun eu asta,
Mi se pare că Asociația Sfântul Siluan continuă să facă dovada paternității duhovnicești a Părintelui Sofronie, așa cum se manifestă ea, în liniștea prezenței sale, în liniștea sfințeniei Sfântului Siluan și în energiile Duhului Sfânt, care toate îi duc pe toți oamenii de bună voință la adevărul întreg. La vérité tout entière, qui est le Christ. Adevărul întreg care este Hristos. Car avec le Père Sophroni, la paternité spirituelle était un mélange parfait de paternité, de maternité, de fraternité et d'amitié, avec tout ce que cela comporte d'échange de liberté et de reconnaissance mutuelle. Căci cu Părintele Sofronie, paternitatea duhovnicească era un amestec perfect de paternitate, de maternitate, de frăție și de prietenie, cu tot ceea ce aceasta implică ca schimb de libertăți și de recunoștință reciprocă. L'association Saint-Silouan d'Antony arbore en effet son appartenance au monastère comme les commerces franchisés le font à l'égard de l'enseigne sous laquelle ils sont autorisés à commercer. Asociația Sfântul Siluan arborează într-adevăr apartenența sa la mănăstire, așa cum firmele aflate sub franciză arborează însemnul sub care sunt autorizate să funcționeze. Pour connaître les fondements de cette association, il faut consulter la charte de l'association qui a été rédigée par son fondateur, l'archimandrite Siméon, et qui figure sur notre site internet. Ca să cunoști fundamentele acestei asociații, trebuie să consulți statutul asociației, care a fost redactat de către fondatorul ei, arhimandritul Simeon, și care se găsește pe site-ul nostru internet. L'association est effectivement indépendante du monastère d'Angleterre. Elle est de droit suisse et de droit français juridiquement. Mais elle lui est spirituellement liée car ses 12 membres fondateurs ont été choisis par le Père Sophroni et ces membres sont pour beaucoup des hôtes habitués du monastère. Asociația este efectiv independentă față de mănăstirea din Anglia. Din punct de vedere juridic este de drept elvețian și de drept francez, dar este legată duhovnicește pentru că cei 12 membri fondatori au fost aleși de Părintele Sofronie, iar membrii săi sunt majoritatea oaspeți obișnuiți ai mănăstirii. Même si depuis une trentaine d'années le monastère est de plus en plus fréquenté par des orthodoxes de l'immigration, c'est encore aujourd'hui là que nombre d'occidentaux en recherche de spiritualité vraie trouvent une manière de concilier d'une part la spiritualité monastique orthodoxe la plus haute et d'autre part les plus profondes attentes de la conscience spirituelle de l'homme moderne tel que l'Occident l'a configuré. Chiar dacă de vreo 30 de ani mănăstirea este din ce în ce mai mult frecventată de emigranți ortodoxi, mulți occidentali găsesc acolo, astăzi, ceea ce caută ei ca adevărată duhovnicie, un mod de a împăca pe de o parte duhovnicia monastică ortodoxă cea mai înaltă și pe de altă parte cele mai adânci căutări ale omului așa cum l-a configurat Occidentul. Et l'association diffuse ce mouvement et en est en quelque sorte à la fois le laboratoire et l'atelier. Asociația răspândește această mișcare și îi este în același timp și laboratorul și atelierul. Dans l'association, on expérimente, comme sous l'inspiration et la direction spirituelle exercée par le Père Sophroni, dans la charité, le dépassement des sexes, des nationalités, des langues et des modalités de discipline ascétique. În cadrul asociației experimentăm, ca sub insuflarea și conducerea duhovnicească a Părintelui Sofronie, depășirea barierelor de naționalitate, de sex, de limbă și de modalități de disciplină ascetică. On y cultive la pratique des préceptes évangéliques et les commandements d'amour qui les expriment. Cultivăm aici practica preceptelor evanghelice și a poruncilor de dragoste care le exprimă. Tous ceux qui l'organisent sont bénévoles et se dévouent aux diverses activités qui permettent aux membres de l'association de continuer à se situer dans l'esprit de Saint-Silouan, du Père Sophroni et du monastère. Toți cei care activează în cadrul asociației sunt benevoli și se dedică diverselor activități care permit membrilor să continue să se situeze în Duhul Sfântului Siluan, al Părintelui Sofronie și al mănăstirii. Par-dessus tout,
on prend en considération d'abord et avant tout le respect de la liberté et l'amour de chacune des personnes, afin de permettre à chacun de découvrir en soi, par l'approfondissement de la prière et de l'intelligence des mystères chrétiens, le lieu de l'hypostase. Mai presus de toate, luăm în considerare respectul libertății și al dragostei pentru fiecare dintre persoane, pentru a le permite să descopere fiecare în sine însuși, prin adâncirea în rugăciune și înțelegerea tainelor creștine, locul ipostasului. Le lieu de l'hypostase, qui est dans le cœur de l'homme, le lieu où l'Esprit Saint fait apparaître le Christ. Locul ipostasului care este în inima omului, locul unde Duhul Sfânt face să apară Hristos. Cette paternité spirituelle du Père Sophroni, continuée dans la fraternité et l'amitié par l'association, se traduit par des retraites organisées au monastère d'Angleterre et au monastère Saint-Silouan en France, par des pèlerinages dans les pays de tradition orthodoxe où l'on cherche à rencontrer les autorités spirituelles qui s'y trouvent, et par des rencontres annuelles de 2 jours où les membres de l'association se retrouvent dans l'esprit que l'association cultive. Această paternitate duhovnicească a Părintelui Sofronie, continuată în frăție și prietenie de către asociație, se traduce prin șederi organizate la mănăstirea din Anglia sau la mănăstirea Saint-Silouan din Franța, prin pelerinaje în țările de tradiție ortodoxă, unde căutăm să ne întâlnim cu autorități de la fața locului, autorități duhovnicești, și prin întâlniri anuale de 2 zile, unde membrii asociației se regăsesc în spiritul pe care asociația îl cultivă. Au cours de ces rencontres, des thèmes issus de la spiritualité de Saint-Silouan et du Père Sophroni sont traités par des orateurs. În timpul acestor întâlniri, diferiți vorbitori tratează teme născute din spiritualitatea Sfântului Siluan și a Părintelui Sofronie. Les textes de ces conférences et d'autres sont ensuite publiés annuellement dans Buisson Ardent, Cahiers Saint-Silouan Atonite, notre revue. Textele acestor conferințe și altele sunt publicate anual în revista noastră Rugul aprins, Caietele Sfântului Siluan. De plus, des groupes régionaux de l'association en France, en Suisse, en Espagne et ailleurs se réunissent à un rythme souvent mensuel pour prier et lire Saint-Silouan et le Père Sophroni et cultiver l'esprit de communauté que l'association cherche à maintenir. Grupuri regionale ale asociației în Franța, în Elveția, în Spania se reunesc lunar ca să se roage și să citească din Sfântul Siluan și din Părintele Sofronie și să cultive duhul comunității pe care asociația caută să-l mențină. Voilà en peu de mots comment la paternité spirituelle du Père Sophroni se poursuit dans le cadre de cette association. Iată în puține cuvinte felul în care paternitatea duhovnicească a Părintelui Sofronie continuă în cadrul acestei asociații. Comme la charte de l'association le laisse entendre, nous sommes, si j'ose dire, la phase missionnaire de la paternité spirituelle de Père Sophroni. Așa cum arată statutul asociației, noi suntem faza misionară, dacă îndrăznesc să spun, a paternității duhovnicești a Părintelui Sofronie.